Astăzi am ajuns la următoarea lecție. Noi am discutat în trecută și ți-am spus despre ce o să studiem astăzi, da, micule? Astăzi învățăm despre Noe, cel dintâi corabier, prima corabie din istorie. Tu mai ții minte despre ce am învățat data trecută? Despre cine, mam? Da, mam, despre cea dintâi familie, așa. Hai să ascultăm lecția de astăzi. Cu timpul, oamenii s-au mulțit într-un număr foarte mare pe pământ. Odată cu numărul a crescut însă și răutatea lor. Dumnezeu s-a uitat din înălțimea cerului și n-a văzut decât un singur om bun pe toată fața pământului. Numele lui era Noe. Dumnezeu îl iubea pe Noe și i-a spus despre pedeapsa pe care o va trimite asupra întregii lumi din pricina răutății oamenilor. Pe Noe însă Dumnezeu a vrut să-l scape. De aceea, el a poruncit să construiască o corabie foarte mare. Pentru că Noe nu știa cum să o facă, Dumnezeu i-a spus exact cum trebuie construită și din ce materiale trebuia să fie făcută. Oamenii răi din jurul lui Noe râdeau de el și îl socoteau ieșit din minți, pentru că se apuca să construiască o astfel de corabie plutitoare într-un loc în care nu exista nici mare și nici ocean. Noe și-a văzut însă de treabă mai departe, ascultând de porunca Domnului și crezând tot ce spusese el. Prin tot ceea ce făcea și vorbea, Noe a fost un fel de predicator care le-a vorbit celor din vremea lui despre supărarea lui Dumnezeu și despre pedeapsa care avea să vină asupra lor. După mai bine de 100 de ani, corabia a fost în sfârșit gata. Atunci Dumnezeu i-a spus lui Noe să intre în corabie cu toți cei 8 membri ai familiei lui. Apoi Domnul a făcut să intre în corabie câte o pereche din toate animalele uscatului și din păsările cerului. După ce au intrat toate, Dumnezeu a închis ușa mare și grea a corabiei și deodată, din cer și din pământ, au început să țâșnească șuvoaie de apă. A plouat mereu, timp de 40 de zile, de parcă zăgazurile cerului se rupseseră. Apa a crescut peste toată fața pământului și a înnecat toți oamenii și toate viețuitoarele. După alte multe zile, apele s-au retras și pământul s-a uscat. Noe a ieșit din corabie împreună cu el, au ieșit și toate celelalte viețuitoare. Plin de bucurie, Noe a zidit acolo un altar Domnului și i s-a închinat. Atunci Dumnezeu a așezat curcubeul în nor ca un semn al promisiunii sale, ca să nu mai distrugă niciodată lumea prin potop. Asta a fost lecția noastră de astăzi. Acum avem un verset care spune așa: căci tu nu ești un Dumnezeu căruia se placă răul. Cel rău nu poate locui lângă tine. Psalmul 5:4. Și acum, Mateuț, mama vrea să spună întrebări, ca să văd cât de atent ai fost tu. Cine i-a spus lui Noe să construiască corabia? Cine, mam? Da, mam, Dumnezeu. Unde-i Dumnezeu? Ia arată cu digituțul, cum faci tu? Așa. Cine a intrat în corabie cu familia lui Noe? Cine a intrat? Da, mămicule, animăluțe fel de fel. Așa. De ce a așezat Dumnezeu curcubeul în nor? Este ca un legământ, așa? Da, că nu va mai fi potop de apă. Așa, mămicule. Asta a fost lecția noastră de astăzi. Dacă tu vrei să mai spui ceva, ai toată libertatea.